Hei, salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod dintr-un nou minigame adăugat pe Hive. Acest minigame se numește The Lab și e nou, așa că hai să încercăm și noi. Aici ceea ce trebuie să faci este că, uite, ne băgăm într-o arenă mai plină un pic. Să găsim, uite. Deci, când va începe jocul, ne va pune pe toți playerii, așa pe aici, pac. Deci o să vină un villager, ceva, care o să treacă de maneta asta. Și de aici o să pice tot felul de game-uri. Aici, când tragi de manetă la 1, o să pice un game. După aia acolo o să pice alt game. După aia acolo, altul. Și tot așa. Și cine câștigă cel mai multe meciuri, așa ajunge pe locul 1. Cine câștigă al doilea cele mai multe meciuri, ajunge pe locul 2 și așa. Nu? Și hai să încercăm. N-am mai jucat foarte mult jocul ăsta, dar sper că ne descurcăm. Deci sunt și rancuri, eu sunt test tube. Și ăsta, ca să știți, nu e contul meu, ăsta e contul altcuiva, pentru că eu nu pot sta pe contul meu care are niște mici probleme, așa că deocamdată o să filmăm de pe contul ăsta. Uitați, villagerul ăsta. Nu înțeleg de ce n-am voce, adică se audă. Normal se auzeau voci de la villagerul ăla, că eu nu mai aud. Gold Rush, Rocket Race and Balloon Pop. Nu-mi place deloc Balloon Pop. Și începem. Înțeleg de ce nu pot să aud vocile sau așa. Villagerul ăla vorbea. Adică se auzea vocea. Acum oricum. Ce trebuie să facem? Trebuie să pun gold. Cât mai mult gold. Hai, cât mai mult gold, cât mai mult aur. Să fim măcar pe locul 3. Măcar atâta. Atâte. Hai, ăștia ne întrec. Hai! Văd că se reface goldul după câteva timp. Ceea ce e bine. Dar cât gold are Dino Lord? Văd că tot nu pot să-l întrec. Nu, nici pe aproape nu prea eram. Rocket Race. Ce? Fine. Și trebuie să luăm minereurile astea și să ne ducem înapoi și alimentăm. 1 din 10. Unde mai e? Deja nu mai am șanse.
Sau... Hai că poate... Nu mai apuc. Hai... Care era mea? Asta? Asta. Hai încă 3... Da. Și acum balon pop. Deci trebuie să dăm cu arcul în baloanele astea și în TNT-uri. Și gol, deci TNT-ul și golul dau cel mai multe puncte. Hai, cât mai multe. Hai că sunt pe locul 2 până acum. Locul 1. Hai, dacă mai rezist așa. Hai că pot, hai că pot. Mai sunt TNT-uri? Eu nu văd. Hai. Hai. Vezi că nu se sparge. Nu se spargă, nu dau. Trebuie să fie încărcat pe maxim arcul. Că altfel nu merge. Că altfel nu se poate. Hai, mai rezist așa încă 7 secunde. 1. Gata. Achievement get. Dai ce? Locul 1. Îți pare că am luat locul 3. E bun și asta. Măcar am câștigat. Hai să mai facem încă unul. Încă un match. Și după aia cred că închidem episodul. Te-am primit și un emerald. Să vedem care e tu. Așa, sper că o să plecăm alte minigame-uri. Nu tot aceleași. Să vedem ce mai sunt. Ce supărat e. Hai, 30 de secunde. 28, 27, 6. Cât mai durează? Ce colorat. Hai. 10 secunde. 4, 3, 2 și... Chat is not disabled. Hello, Dr. Zack. Dr. Zack. Primul minigame e Boat Wars. Gold Rush din nou. Și Dodgeball. Ok. Deci ăsta e singurul care le știu de aici. Boat Wars. Eu să mai pun pistolatul. Trebuie să distrugem bărcile altora. Trebuie să dăm fix în bărci, am înțeles.
Uai, cum am luat. Tu. Iarăși. Tu. Nu. Tu. Nu. Tu. Nu. Ah. Nu știu ce să mai fac. Mă, serios. Cred că amândoi au murit. Sau? Ai! Hai că am locul 2. Tu. Uf. Mă, iarăși. Asta e... What? Ce skin? Fiecare parte are câte un cap. Hai! A! Locul 2! E bun. E bine și cu ăsta. Acum urmează chestia cu goldul, nu? Da. Uite. Broască, creeper. Asta nu știu ce-i. Pește sau. Se bagă în fața mea. Normal. Ca toți deștepții. Șase, 7, 8. Cred că deja nu mai pot să ajung pe niciun loc. Tu și toți. Tot aurul la mine. Hai, am ajuns pe locul 3. Hai că pot. A, nu mai pot. A, stai, sau? Hai că pot, hai că pot. Nu cumva să mă treacă unul acum, hai. Nu! Nu, cum? Deci, în ultima secundă. Ce nesimțire. Ce tâmpenie. Ce oameni, Doamne. Ce? Oh. Să le tot... Ah. Cred că am mai făcut odată minigame-ul ăsta. Trebuie tot să dăm așa în player. Pentru puncte. Hai. Dar să nu aud nimic. Eu lovesc sau ceva. Eu lovesc. Nu cred. Oare are sunetul pe off? Hai. Toți. Dar câte puncte trebuie să fac ca să ajung și eu pe un loc? Facem așa puncte pe ăsta.
Au. A fost fain. Adică trebuia să stăm și să dăm cu hău. Foarte fain a fost. Tot locul 3. Locul 3 ne bântuie. No, cam acesta a fost episodul. Mă bucur că am ajuns pe locul 3. Nu uitați să vă abonați dacă vreți să vedeți alte episoade în continuare. O să dați un like dacă v-a plăcut. Să vă abonați. Am mai zis asta, dar vă reamintesc. Un comentariu cu ce serii ați mai vrea să fac. Și ne vedem la următorul episod. Ciao!